leagă duhovnicul, cât poți de des, mai ales am un post, nu e niciun motiv să nu te împărtășești în fiecare duminică. Poți ții. Ce motive ai? Nu să-ți facă o dezlegare duhovnicul și du-te și te împărtășește. Și ce să am Și eu de asta spun și la creștini, că mult stai că duhovnicul l-am cea în capăt de țară, omule. De ce au pus biserica să aibă fiecare preot, fii parohii preot? Ca să-l ai la îndemână, repede, vrei să te împărtășești, ai tras-o, părinte, poți trec 5 minute, ai fugit repede, ți-a făcut o dezlegare și te-ai împărtășit. Așa du-te în capul țării că vrei duhovnic vestit sau vrei călugări pe nu știu unde. Și te împărtășești o dată la an. Și tu ce faci? Trăiești fără Hristos, nu ai din lua putere, de unde să iei curaj. Poți muri în păcatele tale. Da, păi tocmai asta, până ajungi, până nu știu cum fac ăștia cu botezul. Păi nu ți-ai botezat copilul? Păi nu, că dacă tare, păi are 2 ani, nu e nașul din America. Păi dar ce te pune nașul ăla care nu știa afacere? Pune, domnule, un om simplu de acolo credincios, care știe că e aproape, și pasă o leacă de copil. Și dacă poți, nu pune unul care mai are 2 ani și pleacă din viața asta. Pune unul mai tânăr, care ăla o să, cum se zice, încă o să mai trăiască o serie de ani și o să mai îl îndrumi și el pe copilul o leacă. Zice, pentru că dacă e unul care se mai roagă pentru copil, îl ajută și duhovnicește, și nașul are un rol. De asta să avem mare grijă ce facem cu viața noastră. Gândiți-vă că noi avem atâția preoți, pistitori. Nu e o problemă, spui, doamne, trebuie să mă duc 1000 de kilometri. Nu, hai la îndemână. O tras clopotul, alții închid geamul că îi deranjează. Păi ai biserica la 2 pași. Ce motive ai să nu te duci la liturghie? Că ți-i lene, că nu știu ce, sau te duci la distracții? Dar ia mai tai un pic din astea. Pentru că nu vedem anii trecuți. Nici măcar în mormântare. Sacul negru și direct aruncat, deci nu mai, adică ne-a arătat Dumnezeu, putem fi așa la grămadă băgați, fără nicio slujbă, fără nimic. Și dacă noi nu ne-am făcut nicio pregătire, cu cine ducem la Hristos? Și avem mare grijă să nu lăsăm să treacă nicio zi în care să ne adunăm ceva pentru suflet, să trimitem ceva înainte, că toate astea fapte bune, că faci o milostenie, că spui un cuvânt bun cuiva, că faci o rugăciune pentru cineva, că ajuți pe cineva, că te-ai dus, știu eu, și la biserică și acolo participi cu toată biserica și te rogi pentru tine și pentru toată lumea. Adică tot ce faci, asta o să le găsești dincolo. Ce facem pentru noi, să avem noi, să mănânc, să mă îmbrac, să-mi fac casă, să-mi iau o mașină, e pentru tine, aia nu ai nicio plată. Sau pentru familia ta, aia e datoria ta. Tot ce se duce dincolo când faci pentru ceilalți, care nu poți să-ți răsplătească înapoi. Orice bine îl faci, acela îl găsești dincolo și are valoare la Dumnezeu. De asta aveți grijă, nu lăsați să treacă nicio zi fără pus o picătură acolo în traista sufletului. Că atunci la urmă le găsim și nu o să putem la urmă face, spunem, gata, las că o să trăiesc și la bătrânețe o să fac. Nu, nici nu știm dacă apucăm bătrânețe. Și atunci să nu trăim degeaba pe pământ. Să ne rugăm la Maica Domnului să nu fie creștini fără icoana Maicii Domnului Mântuitor în brață, frumos pe perete. E mama noastră a tuturor, să știm, ea e legătura noastră cu cerul și ea mijlocește pentru noi tot timpul. De asta, orice să-i cerem ajutorul, Maica Domnului, te rog, ajută-ne, ai grijă de familie. Și când plecăm dimineața și când ne întoarcem seara, să nu uităm să-i mulțumim. Mulțumesc, Maica Domnului, că ne-am întors acasă, că mulți nu se mai întorc. Accidente, atâtea. Deci tot timpul să trăim, cum se zice, cu nădejdea asta a mântuirii, dar ca să o păstrăm avem nevoie să ținem legătura cu Dumnezeu, cu Maica Domnului, cu Sfinții tot timpul. Și atunci viața noastră se reglează de la sine. Dacă noi ne punem un pic de rânduială, cu răbdare, cu îngăduință, să fim, adică să nu fim nepăsători, trăiți în lume, în familie, nepăsători față de cealaltă, vezi că nevasta poate muncește mai mult bine când mă cheamă pe mine și descurcă ea. Dar o să cedeze și la un moment, du-te ajută, l-a spălat un vas, la ceva, mai scoate, du-te mai nevastă, plimbi o leacă prin grădină, las că fac eu asta, dau și eu cu mătura, că nu mi se întâmplă nimic. Să fim o leacă, să ne implicăm și în celălalt o leacă, în nevoia celuilalt și atunci să ne completăm unul pe altul. Totdeauna un gest frumos, chiar de 3 ani și ajungi la o vârstă, contează foarte mult gestul cealaltă, să te duci să vadă că-ți pasă de ea, că i-ai dus o floare. Femeia are și sensibilitatea ei, totdeauna așteaptă un pic băgat în seamă, un pic să-i spui că o iubești, chiar de știi, poți să-i spui în fiecare zi, nu se supără, să-i faci câte un gest ceva tot timpul și în felul ăsta o faci și pe ea să devină mai bună, mai drăgăstoasă, mai atentă în tot ce face. Și atunci în felul ăsta se formează, se sudează legătura asta de familie și duce până la sfârșit. Să ne ajute Maica Domnului să fim mai buni.